liderul diviziei, așa cum spunea Emil la capitolul recuperări, peste 10 într-o partidă. Peste 15 meciuri în care a reușit double-double. Dacă s-ar fi puritat și slam dunk-urile, probabil că ar fi avut și mai multe. Da, o reverse acum. Un reverse slam dunk. Reușită din prima aruncarea. 5 încercări are fiecare concurent. Frumoasă și aceasta a doua. Interesant între timp și acest cadru cu jucătorii Nordului odihnindu-se de maniera celor care se pregătesc să intre în prelungirile unui meci de fotbal. Pentru Marcel Center, slam dunk-ul nu a fost o specialitate. De aceea, probabil, și încruntarea din privire. Sunt convins că e și ceva improvizație în ceea ce fac. Am pe de altă parte totala convingere că ei s-au gândit înainte la cum vor aborda slam dunk-urile. În mod normal, da. Să nu uităm, în America sunt jucători care se gândesc luni bune și fac coreografii și apar cu mantii, costume de Superman, pun lumânări pe inel, aduc mașini. Anul acesta s-a sărit peste o mașină, peste motociclete, sunt tot felul de combinații. Deocamdată suntem departe de acest spectacol, să ne bucurăm însă pentru ceea ce avem, pentru că s-ar putea ca nemulțumitului să-i se ia darul și n-am dorit. Iată acum ultima execuție a lui Sims, poate și cea mai spectaculoasă. Foarte spectaculos. Kenneth Sims are 2 metri și 3 centimetri real. Urmează probabil un reprezentant al Nordului, așa ar fi firesc. Nu se încumetă niciunul, par să se invite reciproc, că am văzut acolo un dialog între Kendall Dykes și Andrei Căpușan. Se încheie la ghete Dykes, cred că el va arunca. Este greu să fiu singur aici în România, mărturisea Kendall Dykes, și să nu o văd pe fiica mea cum crește. Vorbesc des cu familia. Îi va explica mai târziu că a trebuit să plec de lângă ea pentru a-mi putea susține financiar familia. Cred că va înțelege asta când va fi mai mare. Trebuie să câștig bani pentru familia mea în România, spunea Kendall Dykes. Frumos gestul său. Rare ori ne-am gândit și reiau același punct de sprijin, Revoluția din decembrie, că vor veni americanii să câștige bani la noi în România. Uite că vin. Să-l vedem acum pe Kendall Dykes, în vreme ce tinerii profită. Iată-l pe Air Forte One, dând nu numai declarații incendiare, ci și autografe. Acum ratează, din păcate, Kendall Dykes. Și-a făcut mai cu seamă simțită prezență la Universitatea Movitelco Cluj după accidentarea lui Lawrence dintr-o finală a Ligii Europei Centrale într-un meci cu Mlec Arnanovi-Ițin. Acum din nou ratează. Poate vrea să fie prea spectaculos. Tentative fără reușită, în vreme ce iată-l acum alături de antrenorul său de la echipa de club, Marcel Center, și el o legendă a basketului românesc. Ce mână avea Marcel Center! Gânditoare toată lumea, Kendall Dykes încă o dată, de data aceasta cu succes. Primul coș. Sunt curios dacă publicul va trece peste primele două nereușite. Mă uit acum, sunt câțiva fani ai Sibiului care afișează deasupra capului nota pe care o oferă celor care progresează. Senzațională aruncarea! Într-adevăr, o amplitudine teribilă și cred că este în acest moment principalul favorit să câștige.
Ce detent are Kendall Dykes, fundașul de doar 1,90 m, spun, al celor de la Universitatea Mobitel cu Cluj, născut la 12 noiembrie 1987, acest Kendall Dykes. Nu i-a ieșit aruncarea bine de picioare. Urmează Louis Darby Jr. Jucătorul Energiei Rovinari. 1,96 m, 95 de kilograme are Louis Darby Jr. Născut în 1984. 27 de ani pentru jucătorul american al Energiei Rovinari. Nemaipomenit de la vreo 2 metri de panou a reușit să prindă mingea și să înscrie. A făcut câteva declarații interesante legate de faptul că actualmente locuiește la Târgu Jiu. Îmi plac oamenii, orașul, am totul aici, nu mă gândesc să evoluez în România, în altă parte, spunea Louis Darby Jr. Ce altă mărturisire de dragoste pentru pământul și locul unde lucrează mai poți avea? Nu știu dacă e râsul lui Andrei Căpușan. Probabil că urmează și el. În momentul ăsta își creionează în minte schemele pe care le va pune în aplicare. Să-l urmărim încă o dată pe Louis Darby Jr. Aici a ratat puțin. Publicul trăiește și aceste momente, dacă te uiți bine, sunt icnete, sunt țipete, sunt răsuflări grele după fiecare, mă rog, execuție, fie că e pozitivă, fie că e negativă. Câte mai are? 2. Este a 4-a. Nu, e ultima, parcă. Da, ultima. A încheiat bine. Poate că și vorba aia veche românească, ultima impresie, cea care rămâne, să fie valabilă și în cazul lui Louis Darby Jr. Mai are una. Adevărase bine prima oară. Să uită către Virgil Stănescu. Dar l-a întrebat a câta e. I s-a spus că e a 4-a. Darby mai are una, după care urmează Levar Seals. Asta înseamnă că nu eram noi doi singuri în dilemă, dacă e sau nu e ultima. Oh, superbă, superbă! Aproape cu 360 de grade răsucire. A urmat apoi un moment pentru fanele din Sala Sporturilor Transilvania, un moment pe care dumneavoastră îl vedeți aici. Are și lanț la tatuat pe piept. A devenit o modă aceasta a tatuajelor și la fete și la băieți. Se practică. Să vedem acum un alt reprezentant al Nordului. Probabil că de data aceasta publicul va avea partea lui de contribuție, pentru că la panou va evolua simpatia gazdelor, Levar Seals. A încercat cu o mână, execuție foarte pretențioasă. A arătat-o și pe a doua. Americanul originar din Chicago s-a născut într-un dintre cele mai rău famate cartiere ale megalopolisului american. Acum, din nou, Levar Seals. A aruncat rău. Da, da. Trebuie ca mingea să fie mai aproape de panou. E ca la ping-pong, dacă n-atingi, nu se pune. Acum a reușit cu o mână să înscrie.
Ultimele două încercări pentru Levar Seals. Între timp am văzut Kendall Dykes să scuipă și el în sân, probabil pentru succesul lui Levar Seals, absolvent al Universității DePaul în 2005, 16,6 puncte în medie pe meci. Ușoară în această aruncare. A evoluat la mai multe echipe din România, Levar Seals. A încercat Sileta, n-a reușit. Dacă nu mă înșel, a trecut de la Cluj, Otopeni și acum la Sibiu. Ultimul concurent. Oho! Este omul spectacol, Jason O'Brien Forte. Are și aura asta la unui american de succes. Spuneam, în Târgu Mureș a rupt inima multor iubitoare ale basketului. Frumoasă această aruncare. Ieri a reușit un double-double în finala mică a Cupei României. 31 de puncte și 13 recuperări pentru... Oh! Nu i-a reușit, ce păcat! N-am mai văzut până acum așa ceva. A dat cu mingea în tabela de deasupra panoului. Se pare că a renunțat la această soluție. Vine cu o alta acum. Improvizează mult. Frumos, frumos. 360 de grade. Și aruncare cu o mână la celălalt panou este nebunie. Sunt zeci de copii care folosesc mingile primite cadou. Noi ne concentrăm toată atenția asupra acestei execuții a lui Jason Forte. I-a intrat lui Jason Forte de această dată, să vedem ce face cu Jujuan Cooley. 1,98 m, 27 de ani, acest Jason O'Brien Forte. Vrea să sară peste el. Înseamnă că am avea de toate. Jason Forte sare peste adversarul său. Am văzut o aruncare nemaipomenită. Dacă ar avea vreun soi de importanță, votul meu în acest concurs merge către Jason Forte. Am văzut o fază asemănătoare cu Vince Carter la Olimpiadă, dar atunci Carter a sărit și a dat slam dunk peste Jerome Weiss, pivotul francez, care are 2 metri și 11 cm. Între timp mai mergem o dată în studio pentru publicitate, revenim cât de curând în sala sporturilor Transilvania din Sibiu. Premieră România, prima Biblie a copilului tău. Descoperă în 12 cărți superb ilustrate poveștile biblice pe înțelesul copiilor. O serie care nu trebuie să-i lipsească niciunui copil. Nu rata împreună cu al 3-lea volum noul set de apțibilduri pentru carticica interactivă a micuțului tău. Biblia ilustrată pentru copii, volumul 3, marți 12 aprilie, numai cu Gazeta Sporturilor. Se așteaptă reacția publicului la eroii care au participat la concursul de slam dunk. Oricum, cea mai dificilă misiune pentru organizatori a fost să elibereze ringul. Da. Cei mici nu s-au dat cu una, cu două duși din fața panoului. Asta e un semn bun. Atunci când îi vom vedea pe copii aruncând cu mingea la coș în pauzele dintre cursuri, atunci când vom vedea între blocuri panouri la care se arunce, poate vom avea un campionat și mai puternic. Ia să vedem ce face Luis Dati. Peste 2 jucători. Nu avem noi mașini și motorete, dar avem recuzite vie. Milan Medved bagă capul la cutie. Bine,
simți curajul celor doi de a sta acolo jos. La un moment dat mă uitam la Milan Medved, a închis ochii în momentul în care l-a simțit deasupra sa, plutind, sfidând legile gravitației pe Louis Darby Jr., dar nu și-a spus ultimul cuvânt Jason Forte și publicul sibian simte asta. Dacă i-ar fi ieșit, probabil că ar fi câștigat. Cred că mai încearcă o dată. E barajul stabilit între doi jucători uriași la acest capitol. Jason Forte și Louis Darby Jr. Am arătat Eu spun să o lase așa. Se întâmplă și în NBA și acolo este la fel. Nu le iese de obicei din prima. Are în schimb o altă variantă acum. Îl cheamă pe Popacalo. Da. Îl ia pe ăștia mai mici. Dacă l-ar fi chemat pe Drăgușin sau pe Căruțașu sau pe Burlacu, era o chestie. Vine Mitchell de la Oradea. Trei jucători. E colegul său Cooley de la Târgu Mureș, Mitchell de la Oradea și Popa Calotă de aici de la Sibiu. Cel mai speriat este Popa Calotă. Ia să vedem. Ultimul. Ar fi aruncarea serii. Da, era cu potențial de accidental. N-a reușit, dar cu aplauze. Darby câștigă concursul de slam dunk din acest All-Star. Dumnezeule, bine că nu s-a întâmplat nimic la acest salt în gol al lui Jason Forte. Cred că avem un câștigător al concursului și acesta este Louis Darby Jr. Energia Rovinariă are un reprezentant aici la All-Star care câștigă concursul de slam dunk, Louis Darby Jr. Cred că nu întâmplătoare declarația lui dinainte acestui eveniment. Vreau să dau ce e mai bun din mine la All-Star Game și să încerc să vin cu ceva la Târgu Giu de la Sibiu. Este un merit al echipei și a antrenorului care m-au pus într-o poziție bună să joc și să fac treaba cât mai bine la fiecare meci. Sunt și fani de la Rovinari care scandează energia. La Târgu Mureș a avut loc o competiție interesantă, se numea Cupa Optimiștilor, dedicată suporterilor. Au fost numai puțin de 150